Dar cine vă dă voie ca să ne puteți filma? Chiar crezi că îmi trebuie voie de la cineva? Da, și aștepte să ne mai dai, mă, să dau pantalonul. Hai, da. Zice, bă, să iau aparatul la mașină să nu fiu eu cu mătura la tine. Auzi, domnule, semnele de interzis le filmași? O stai și filmează până trece. Da, le-am filmat. Drumul-i blocat. Considerați că de 3 luni se ține drumul blocat? De 3 ani. Da, domnule, țui. De 3 ani drumul blocat aici, nu de ieri. Așa se lucrează. În mijlocul zilei, 2 ore. La construcții de asta se lucrează noaptea, să știți și voi. Să vin să lucrați dumneavoastră în noapte. Bine? Matale, cine ești? Ca să-mi spui când să viu. Dumneavoastră cine sunteți? Eu sunt cetățean care locuiesc aici și trebuie să fac zilnic drumul ăsta. Aici. Este legătură în partea aia la ca să știți. Asta crezi tu. Nu este nicio legătură pe acolo. Te rog frumos că eu viu și vi-l spar. Hai, te rog frumos. Tu ce crezi că nu viu? Hai. Chiar vă rog frumos, mergeți că sunt poliția. Vezi că sunt stradă aici, domnule, Șap. nu veni la mine. Mergeți că sunt poliția. Și ce e dacă sunt? Sună, te rog Ce frumos. cauți aici? Cum adică? Ce caut pe stradă? Ce mă filmați dumneavoastră? Ești pe mine? drum public. Șapi, cu ce drept mă? Ești pe drum național, pe drum Asta e public, să în stai spațiu tu aici. public. Ești în spațiu public. Asta e să stai tu aici, nu e. Ce și cum când lucru eu aici? N-ai să treci pe aici. Îți spun eu sigur. Cât sunt semne și aprobare, pa. Vedeți că nici nu aveți aprobare să blocați drumul, să știi treaba asta. Lasă să filmeze. Hai că sunt primarul să vii aici să vedem. Te rog frumos. Ai numărul, ți-l dau eu dacă nu. Da, să vedem. Îl ai ala care l-am eu? Da. Ia să vedem. Hai notează-l. Așa se lucrează. Dar cine îi? Cu ce drept vine aici să... Nu faci că are semne de interzis, nu o să treacă. Aia demonstreze că nu trece. Dai că sun pe domnul Gutiu să vie el aici. Lasă. Am numărul lui Gutiu, nu sunt eu primarul. Primarul n-are. Ți-l dau eu dacă nu l-ai și lui Gutiu, bine? Nu, că sun pe domnul Gutiu ca să... Te rog. Chiar te rog. Sun acum. Sună-l. Parcă e așa, nu ne convine structural. Sună de X-uri care nu cunosc semnele de circulat. Vezi că nici semn de circulație n-ai de interdicție. Ai de ocolire. Ești filmat și ăla, ai de ocolire, dragă. Hai să mergi să-l filmăm, să vezi. Și ca să pui un semn de ăsta trebuie să ai o aprobare. Care nu ai de la Consiliul Local. Ea este de la primărie. De la Consiliul Local trebuie aprobarea. De la primărie este și care nu trebuie să-ți o arăt eu. Ca să vezi și ea ceva. Nu e nicio problemă. Ai numărul lui Gutiu. Hai să ți-l dau și al lui Gutiu dacă vrei. Hai că ți-l dau eu, care răspunde. Ți-l dau eu numărul de telefon. Dacă nu-l ai, cumva. Aici ai tu, basculezi, 2 cuplii. Lasă să stai aici, până voi mâine. O să stau împreună cu voi. Cu mine n-ai să stai. Ba da. Nu crezi. Să vedem cine ai să deschizi prima dată. Aici în față mașină. Aici eu bascul. Eu. Lasă sus, basculează eu. Nu bascula că sună la poliție, bine să-i misterească. Dar nu stăm din cauza lui. Ce crezi? Cine-i domnul ăsta? Nu știu, că vine aici. N-ai stat din cauza mea, stăteai când ai venit aici. Când eu am venit aici, tu stăteai. Dar eu știu de ce stau. Nu trebuie să vii, Matale, să-mi spui că eu stau sau nu. Ai blocat drumul ca să stai.
domnule. Ce te interesează pe tine ce fac eu în timpul programului? Aici ai drumul când trebuie să trecem, Nu fie, omule. e drumul Nu închis, mai da? știu. Știu eu Nu, partea. nu e Da, adevărat. da, Eu te-am am notat în sfătuit primăria și frumos. tot. Trage mașina că de nu ți-o blocăm aici. Blocați-o. Nu mă lăsa să trec? În jos nu. Nici într-o casă. Știți ce oră este, da? Nu contează ora. Vă spun eu dacă nu. Nu contează. Lasă. Este ora 14 și 5 minute. Nu mai Și fiți care e așa problema că e amabil. 14 și 5 minute? Atâta vreau să vă spun că în timp ce voi stăteați, drumul era blocat. Și așa ați făcut și dimineața. Când pun dimineața Am drumul blocat. blocat? Era mașina blocată aici în fața noastră. Avem voie să lucrăm.